Frumoși mei săgetători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iulie. Nu mai zic nimic la voi, că am tot zis la toate zodiile că am fugit de pe toate canalele 2 săptămâni, n-am fost activă pe nicăieri. Da, m-am întors, aia este. Hai să vedem care sunt mesajele bonus pentru voi pentru această lună iulie. Să vedem, să vedem. Uf, nu mai pot de cald. Le vom pune, uite așa, să nu se vadă, și primul mesaj sau mesajul principal pentru voi este: acest lucru nu e pentru tine. Wow, îmi sună, la ce zodie am mai văzut eu acest mesaj? Acum, eu nu vreau să greșesc, dar cred că la rac sau la leu. Nu știu. În fine, pentru voi, ce simt așa că vrea să vă spun acest mesaj, este evident că aici avem o floare, avem un trandafir, această persoană întinde mâna, e o certă distanță, e clar că nu ajunge, mai are puțin și cade de pe acel pod, pare că este... Bine, nu e un pod, mi-a venit mie pod acum, e o pancartă, da? Aici avem 2 X-uri ca și cum, și aici scrie în spaniolă: no pasar, zice, nu treceți, pe aici nu treceți, și e ca și cum e ceva interzis. Ori tu vrei să faci ceva și e ca și cum cartea asta spune, da? Mesajul este no way, stai și-ți blând, dragă săgetător. Acest trandafir poate simboliza orice, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Pentru unii dintre voi poate fi o persoană după care alergați și nu ajungeți la ea și voi tot insistați. Pentru alții dintre voi poate să fie inclusiv o stare, da? Am o stare ciudată și insist, mi se tot transmite prin anumite semnale: băi, vezi că nu e ok pentru tine starea respectivă și tu nu, și nu tot acolo în aceeași oală, da? În aceeași energie. Pentru alții dintre voi poate să fie un job. Vreau neapărat jobul ăsta și nu mă las până n-ajung să-l am. Nu știu, nu e pentru tine. Ceva nu e pentru tine, dragă săgetător. Fiecare dintre voi știți, după ce alergați și mai ales atunci când aveți semnalul că oricât de multe eforturi faci, nu ajungi să captezi acel ceva. Simbolul trandafirului știm foarte bine, sau mă rog, trandafirul ca plantă, ca floare, știm foarte bine că are mărăcine, țepi. Ce vrea să ne spună asta? Că indiferent cât de frumos ți se pare sau bun ți se pare pentru tine acel lucru după care alergi, și dacă l-ai obține, nu-ți va face bine. Te vei înțepa dacă vrei. Asta simt să o transmit. Nu pot să spun altceva în acest moment. Avem introspecție. Foarte mult se aseamănă și acolo, dacă nu mă înșel, în etalarea, nu știu, rac, leu, fecioară, pe acolo, pentru că n-a trecut ceva de la zodia rac până la săgetător. Am trecut prin alte zodii și nu mi-aduc aminte exact. Însă acest mesaj de introspecție îmi sună și el la acea zodie. Nu știu dacă aveți planete sau ascendent în respectiva zodie. Introspecție interioară. Aici arată o persoană care își ține practic mâna, inima în mâini, de ca și cum ar trebui să asculți interiorul. Da? Sau poți o introspecție, vezi ce simți cu adevărat față de acel lucru pe care tu îl tot vrei în viața ta. Ia uite. 3 de spade. Aici e vorba de... Dacă e vorba de relații, pentru unii dintre voi nu sunt prea multe, dacă e vorba despre relații sau ceva ce ți-a făcut rău, băi, tot reiau sări, le luăm și... le luăm, că nu... Ia uite, astea s-au și întors pe față. Au vrut neapărat să iasă. Roata norocului, 5 de cupe și judecata. Deci aici e vorba despre ceva ce poate ori ai trecut din nou prin același scenariu cu o persoană care tot o ții în viața ta,
Aici vorbim despre suferință, despre cumva suferința foarte mare și ca și cum s-a repetat recent, da? În trecutul recent, acum, nu știu, o săptămână, două, nu are importanță. S-a repetat ceva și ca și cum tu tot n-ai învățat. Judecata vine să zică, băi, când te trezești? Aici tot au venit mesaje către tine, mesaje repetitive de suferință sau mesaje repetitive de scenarii repetitive care te-au făcut să suferi în relație cu persoana asta. Da? Ce tot mai da judecata vine și ce wake up odată. Aici avem persoanele astea care ies din coșciug. E ca și cum când ai de gând să te schimbi, când ai de gând să schimbi situația, când ai de gând să ieși din cercul ăsta de a fi victima acestor circumstanțe. De-aia ți se cere să faci introspecție în tine, ce se întâmplă cu tine în legătură cu situația asta care se repetă, cu persoana asta care îți face rău, cu jobul ăsta care nu e bun pentru tine, habar n-am, fiecare, cum am zis, fiecare aleargă după altceva, da? Vrea să mențină în viața lui altceva. Întrebați-vă care e motivul pentru care nu faceți schimbări. Nu știu ce să zic mai mult de atât. Următorul mesaj, forța. Forța știm foarte bine că înseamnă voință, putere, ca și cum se spune, tu poți să ieși de acolo. Vei putea, chiar dacă acum, în momentul ăsta, ți se pare haotic, ți se pare, nu știu, imposibil, da? Vei reuși să treci cu bine peste situația asta. Wow! Măi, dar ce se întâmplă în viața unora dintre voi? 3 de bâte, diavolul și luna. Când apare diavolul și luna, este singura combinație care, da, eu și pe cursul de tarot am explicat, este singura combinație care ne poate arăta o chestie de asta de legată de magie neagră, de, da, la noi în popular se spun farmece, persoane care vin cu energii urâte în viața ta, da? Și te mențin acolo într-un iad continuu. Nu neapărat că vorbim despre farmece aici, este despre a-ți mări orizontul, dar nu orizontul că vreau să văd eu viitorul, pentru că aici trebuie de bâte, nu putem să spunem de fiecare dată. Bineînțeles, fiecare carte are multe cuvinte cheie, nu le putem lua mot-a-mot pe toate la fel de fiecare dată în etalări, da? Trebuie de bâte e cartea viitorului, e cartea vizionarului, e cartea celui care își planifică viitorul, știe unde vrea să ajungă, bla bla bla, face tot posibilul să ajungă acolo. Însă, o altă interpretare a treiului de bâte în contextul ăsta, că de-aia țin foarte mult la contextul în care ies cărțile, da? În această combinație ne poate vorbi treiul de bâte în a mări orizonturile, în a vedea cu adevărat sau nu știu, a vedea așa cum vezi tu și judecata, cum este o carte de trezire, acest înger care suflă în goarnă și zice tu, e ora, wake up, da? E bine, aici e vorba despre a privi întregul tablou al situației cu care te confrunți sau al persoanei cu care te confrunți, să vezi într-adevăr că nu este decât dracu împielițat persoana asta, da? Cumva. Deci aici nu neapărat e vorba de, vezi, Doamne, te-a legat la ochi, ți-a făcut farmece și alte porcării de genul ăsta. Eu nu zic că nu există, însă nu vreau să accentuez acest lucru în tarot, pentru că lumea o ia așa de bună și zice, aoleu, mi-a făcut farmece, ca să ne luăm toate responsabilitățile noastre de a ne trezi și de a schimba situația și de a ne face propria noastră privire interioară, preferăm să credem că, bă, a zis tâmpita asta că mi-a făcut farmece, e mai ușor să accept ideea unor farmece decât ideea trezirii mele și dat șutul în cur,
cui trebuie, da? Deci cam asta e ideea. Tu poți, e ca și cum aș spune, ai putere să faci, să rupi lanțurile astea emoționale, dependențe emoționale de persoana asta sau de situația în sine, să te duci să faci terapie, da? Gândește-te pe viitor, în viitorul apropiat, să faci terapie dacă nu reușești să ieși din stările astea destructive, pentru că aici dacă e vorba de o stare de-a ta emoțională în care te hai să zicem așa, uite și aici avem diavolul, deci unii dintre voi și avem invidie, eu nu știu dacă, dragii mei, eu știți că vă iubesc pe toți, săgetătorii sunt unii dintre preferații mei pentru că am și eu pe ale mele, fiica mea e săgetător, ce vreți să fac, Taurul e soțul meu, am și eu niște preferințe, să zicem, nu neapărat, dar vreau să spun așa, că eu n-am nimic cu nimeni și nu vreau să fiu interpretată, nu mai vreau să fiu interpretată greșit, ca și cum sunt o critică aici a persoanelor. Nu, dar aici avem imaginea invidiei și aici avem diavolul din nou, adică manipularea și putem să vorbim despre unii dintre săgetători care ei sunt cei care sunt negri pe din interior. Adică au probleme cu invidia. Băi, mă uit în curtea altuia și nu mai pot, mă, frate. Bă, când îi văd pe ăla are bani, ăla are noroc în viață, ăla are familie, are habar n-am, are și aici eu trăiesc un infern, propriul meu infern, pentru că nu înțeleg că nu e bună, invidia, nu înțeleg că trebuie să mă rup o dată, să nu mă mai uit în curtea ăluilalt și să-mi văd, Doamne iartă-mă, de ale mele să ies din propria mea buclă sau să rup legăturile cu persoanele care mă manipulează, cu persoanele care stă toată ziua cu ochii pe mine și nu merge mie bine în viață pentru că accept în continuare, da? Accept în continuare să rămână în viața mea persoanele alea. Care sunt motivele? Fă-ți introspecția. E foarte psihologică această etalare. Eu am zis că nu mai fac etalări așa psihologice, dar nu mi ies altfel, dragii mei. Nu mi ies, mă tot agit eu să fac ceea ce nu mi iese. Nu pot să fiu falsă, da? Așadar aici despre asta vorbim. Privește odată ce se întâmplă în interiorul tău. Poți să faci, poți să scapi de situația asta, doar depune voință, depune eforturi și voință, pentru că ține doar de tine. Să te rupi de situația asta. Dacă nu poți, du-te, caută terapie, caută altceva, caută lumina, nu mai sta aici în întunericul ăsta. Ești legat foarte profund de ceva. Nu știu, pentru unii dintre voi poate să fie traume, pentru alții dintre voi poate să fie orice, da? Începând de la traume până la năravuri, pentru că m-am obișnuit, Doamne, să stau eu așa să mă plâng că eu sunt victimă și bla bla bla, sunt așa cumva impotent, da? Când, de fapt, sunt foarte potent, doar că nu. Înaintea 3 lui de bâte, da? Cronologic vorbind, îl avem pe 2 de bâte, care înseamnă ambiție. Voință ce înseamnă? Ambiție, frate. Îmi pun ambiția să mă duc către lumină. Nu mai vreau în întuneric. Cam asta e ideea. Avem optimism. Pentru unii dintre voi este foarte necesar să... Atenție, pentru că este... Dragii mei, optimismul, fiecare zodie în parte are anumite caracteristici, da? Se spune că Săgetătorul este optimistul zodiacului și așa mai departe. Ei bine, lăsați-mă să vă spun că nu e tocmai așa. Nu toți săgetătorii sunt la fel, nu toți săgetătorii sunt optimiști. Eu cunosc 1, 2, 3, 4 săgetători, așa la nivel personal mă refer în jurul meu, aici unde sunt eu, da? Avem un prieten, fiica mea și o prietenă mea care iubitul ei este tot săgetător. Deci aici vorbim despre plus lumea cu care vorbesc pe online și așa mai departe. Săgetătorul este
înnăscut cu această energie de optimism, însă dacă îi merge bine în viață, dacă situația e ok în viața săgetătorului, este optimist. Dacă nu, săgetătorul e capabil să cadă în iad? Nu. Mai mult decât în iad, dacă se poate spune că există mai mult decât iadul. Când săgetătorul, la fel cum este optimist când îi merge bine, când nu îi merge bine, săgetătorul hai să zicem că are așa un gen de extremism, da? Pentru că este... De ce? Pentru că este guvernat de planeta Jupiter, săgetătorul. Jupiter este exagerare. Poate fi creștere impresionantă, însă pe negativ Jupiter îi conferă săgetătorului exagerarea. Și când vorbim despre exagerare, este același matiz, să zic, nu știu dacă, nu cred că există în românește cuvântul ăsta, aceeași afinitate ca Scorpionul, da? Extremism. Simbolic vorbind, săgetătorul, nu ca persoană, ci ca arhetip, săgetătorul vorbește despre credințe înrădăcinate. Da? Este imaginea, pe negativ, este imaginea acelei credințe a adevărului propriu. Este imaginea acelui jihadist care merge și se omoară pe el însuși în numele adevărului lui. Da? Asta este extremismul săgetătorului. Se aseamănă foarte mult cu energia Scorpionului în privința asta. Bun, spuneam că mesajul spune să fii optimist și încrezător, chiar dacă în momentul de față treci printr-un iad. E ca și cum asta ți se spune. Rămâi sau caută această energie luminoasă. Ieși de aici. Nu știu cum, dar va trebui să o faci. Aici e vorba despre autosabotare. Pentru unii dintre voi, ca și cum singur vă tăiați craca de sub picioare. 7 de spade este cartea sabotorului sau este cartea celui care e neasumat. Da? Nu-și asumă. Ăsta e ăla care dă cu piatra și ascunde mâna. Sau fură fără să fie văzut. Da? Metaforic vorbind. Deci aici vorba despre, ok, ce faci? Și următoarea carte e Moartea, care explică, da? Explică ce ai de făcut în tine. Deci aici e vorba despre a integra odată, a găsi din nou lumina în capul tău, în sufletul tău și schimbă situația schimbându-ți atitudinea asta de a fi cel care își fură căciula singur. Ai nevoie să faci o mare schimbare în interiorul tău. Moartea, când apare, arată un proces interior în care trebuie să schimbăm lucruri foarte importante și nu că să le schimbăm, trebuie distruse în interiorul nostru ca să nu ne mai autodistrugă pe noi acele lucruri, da? Moartea reprezintă planeta Pluto. Este imaginea scorpionică. Imaginea, dacă vrei din nou, imaginea iadului aici, da? Avem această simbolistică în această carte unde vedem cadavre pe jos, pe unde trece acest cal cu această minunată moarte, da? Deci trebuie să treci printre cadavrele interioare ca să poți să te să se poată instala cu adevărat cumva schimbarea cu adevărat, da? Pentru că e foarte ușor să zicem, da, nu, că eu m-am schimbat, că am trecut prin multe și am învățat multe și ce vedem aici nu denotă acest lucru. Îmi pare rău să spun asta, dragii mei. Poate că v-a mai rămas
această energie de sabotare. Da? Poate fi din nou vorba despre invidie. Dacă schimb, pentru cei care bineînțeles vă regăsiți, nu e nevoie să comentați, dragii mei, că nu trebuie să ziceți da, așa, eu sunt invidios. Nu, e vorba despre a face tu propria introspectivă. Cărțile astea nu vin aici ca să-mi zică mie judecă-i mă pe ăștia. Nu, luați mesajele, vă regăsiți în ele, țineți-le acolo, însă faceți-vă treaba ca să ieșiți de aici, atât. Dacă e vorba de invidie, moartea zice schimbă odată acest lucru. Cum schimbi? Păi n-ai cum să schimbi doar fiind optimist. Da? Ori te duci și cauți alternative, gen, cum am zis, terapie, ori te apuci, apucă-te de citit, apucă-te, fă ceva. Deci aici e vorba despre schimbare. Schimbare, schimbare, schimbare. Nu am ce să zic altceva, dragii mei, da? Cam asta e. Da, Jupiter e în Leu, planeta voastră e în Leu, nu are cum să fie altfel decât așa. Poate să fie vorba despre orgoliu, despre ego foarte mare pentru alții dintre voi, poate să fie și despre asta, da? Jupiter vă activează în momentul de față. Jupiter are foarte mare afinitate într-o zodie de foc, cum sunteți și voi. E normal să fiți mult mai activați și mult mai înflăcărați și de ce nu mult mai pe bă, eu cine sunt în viața mea, că eu fac, că eu drec, că nu știu, habar n-am. Dar aici aveți mare grijă că pot fi provocate situații foarte urâte, foarte toxice. Na, eu n-am de să știu, că poate este pentru unii dintre voi suferiți, pentru alții dintre voi poate că ar trebui să vă treziți, să vedeți că poate voi sunteți cei care faceți rău, voi sunteți cei care sunteți manipulatori, aici putem să vorbim de minciună, pot fi foarte multe de spus. Nu am ce să zic mai mult, nu este o uitare privată, însă ideea este că imaginea este cea care este. Nu mai am altceva de zis. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!